Tommy, răstăgălește-te! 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 Hai mă, stăgălește-te! Bravo, mă! Încă o dată! Hai și înapoi! Hai și înapoi! Hai și înapoi! Răstăgălește-te! Răstăgălește-te! Bravo! Hai și înapoi! Hai și înapoi! Bravo! Hai! Tommy, hai! Hai! Hai și ea! Haide! Tommy, răstăgălește-te! Răstăgălește-te! Bravo! Răstăgălește-te înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Bravo, mă! Bravo, Tomiță! Răstăgălește-te! Răstăgălește-te! Lasă-mi asta! Răstăgălește-te! Bravo! Hai înapoi! Hai înapoi! Răstăgălește-te, mă! Bulață-mă asta! O, bulațele, ce bă, ce bă, bă! Ce bă! Ce faci? Răstăgălește-te! Răstăgălește-te! Buf! Răstăgălește-te! Haide! Hai, răstăgălește-te! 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 Fă buf! Fă buf! Buf! Răstăgăli? Răstăgăl? Răstăgăl? Bravo! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai, Tomiță, înapoi! Haide! Haide! Tommy! Băi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Haide! Hai, Tommy! Haide! Cui faci tu cu mâna? La cameră? Hai mă înapoi! Tommy! Băi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Hai înapoi! Bulangiule! Bulangiule! Ah! Uite cum a prins! Uite cum a prins bulangiule! Uite cum a prins! Au! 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 Mai dă drumul! Nu mai dă drumul! M-a prins bulangiul! M-a prins! Au! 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 Uite ce m-a prins! Uite ce m-a prins! Mai dă drumul! Uite ce m-a prins! Uite ce m-a prins pe mine! Uite! Uite! Uite ce m-a dă drumul! Uite! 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 Au! Au! Tommy, mai încet cu unghiușile. Da? Hai că nu te cert. Haide, hai vino aici. Haide. Fă buf. Nu mai fi. Nu mai fi. Păi m-a durut. Dacă tu ești așa feroce. Uite, mi-ai dat și sângele aici. Uite. Cere certare. Cere certare. Cere certare. Nu. Cere certare. Papa, eu am plecat. Papa. Tommy? Papa?